Așa arată lucrarea terminată. Am lucrat doar cu corpuri azi. Bună ziua, dragi urmăritori ai canalului, sunt Mihai Rus de la stuparu.ro. Este 4 aprilie 2020. Acesta e un lan de rapiță cel mai timpuriu, să zic așa, în apropierea stupinei mele, undeva la 1 kilometru. Și după cum vedeți, doar ce începe să înflorească. Acum am avut o săptămână rece. Până acum, săptămânile următoare arată foarte bine, arată la un 20, chiar și 20 plus. Așa că să vedem ce putem face astăzi la stupi pentru a pregăti familiile pentru acest cules timpuriu și totuși pentru a avea în vedere culesul principal țintă, care e culesul de la Salcâm. Să vedem cum arată stupii. Circulă destul de bine, considerând că suntem undeva pe la ora 5. Așa, să vedem un pic în interior, dacă avem ce ne dorim, adică un stup plin. Da. Deci dacă vă uitați, e efectiv plin cu albine. Și bănuiesc că și corpul de jos e la fel. Ce vom face în cazul ăsta, fiindcă vrem să continuăm creșterea de puiet pentru a ne prepara pentru Salcâm. Am pregătit deja două corpuri, ăsta e pregătit ca să ajungă de desubt. Prima ramă păstură din 2019. Pe urmă aici am niște rame așa parțial cu miere, ca să extindă cuibul. Și aici am rame cu ceva miere. Astea toate sunt de la depozit. Și corpul ăsta va ajunge de desubt, ca matca de jos să poată oa. Și aici mai am încă un corp, tot așa plin cu rame goale. Astea sunt pentru magazia de miere, care va ajunge deasupra cu o gratie Hahnemann de desubt. Asta e tot ce voi face acum. De acum înainte, la stupii care sunt cum e acesta, vom lucra doar cu corpuri, pe cât posibil. Ce am uitat să vă mai spun, dau cu Hive-Alive 10 ml la litru de sirop pe ramele de la depozit, care sunt un pic mai vechi. Aici chiar am avut un pic de mucegai. Nici la mine nu reușesc pe toate să le iernesc, cum ar veni, să le stochez peste iarnă în cea mai bună formă, dar totuși sunt ok. Eu le țin cu plante aromatice deasupra și de desubt în turnuri cu aerisire jos. Deci ramele astea care mai trebuie curățate de ele le ajut efectiv dându-le Hive-Alive 10 ml la litru, care omoară deja din bacterii și ciuperci și le ajută să poată să le curețe mai repede și să rămână stupul cât mai curat. Bun, deci gratia Hahnemann și deasupra corpul gol pentru strânsură. Așa arată lucrarea terminată. Am lucrat doar cu corpuri azi. Vom vedea într-o săptămână ce se întâmplă. Așa, vreau să vă arăt un pic și stupul de pe cântar, ca să știți mereu la ce ne relaționăm când vă dau greutăți de pe cântar. Și acesta, după cum se vede, e plin. A terminat turta și acum ne pregătim să facem exact aceeași operațiune și la el, ca și ceea ce ați văzut înainte. Tot cu două motoare,
o matcă jos, una sus. Aici am pornit aparatul și la cutia de jos. Le ridic cutie cu cutie ca să nu mă fie greu. Și vă arăt un pic cam ce e în cutia de jos. Deci efectiv plin, un moment bun ca să dăm spațiu și iarăși un moment bun că a început înflorirea rapiței. Înainte să așez corpul cu albine peste, corpul gol, deja adăugat pe soclu, va trebui să curăț toate aceste crescături. Crescând în primăvară familiile într-un spațiu restrâns, ele încearcă să clădească în spațiul în care l-au. Și acum când continuăm să lucrăm cu corpul și le dăm mai mult spațiu, va trebui să curățăm aceste crescături ca să se potrivească perfect peste corpul de jos. Cam atât pentru astăzi. Cam asta, să zic, e filmul final pentru dezvoltarea de primăvară. Am ajuns în stadiul ăsta la culesul timpuriu. De acum încolo încercăm să facem un pic de producție la culesurile timpurii. Vor mai fi lanuri de rapiță care înfloresc după, dar avem tot timpul în cap culesul de salcâm și targetul nostru de a ține familiile din roit și să le menținem cât mai mari pentru culesul de salcâm. La culesul de salcâm o să vedeți că o să le organizez altfel, cu o singură matcă, cu cât mai mult puiet căpăcit în stupi, pentru a putea da maximul de randament la salcâm. Deocamdată le lăsăm așa, cu două măci, pentru a se și dezvolta și a și strânge. Mulțumesc că ne urmăriți! Numai bine, baftă și dumneavoastră la culesurile timpurii care încă n-au început în România și mai aveți timp să acționați. Numai bine și nu uitați, tuparu.ro înțelege pasiunea și afacerea dumneavoastră. Sănătate!